Cu ajutorul Domnului, spre slava Lui, această poezie am intitulat-o Mi-ai deschis cerul. Tu, cerul, mi-ai deschis, Iisuse, ca steaua mântuirii să o văd și eu. Și acum, privind prin porțile deschise, văd dezlușit, căci Tu ești Dumnezeu. O cale mi-ai deschis spre libertate, dar nu așa cum lumea-mi poate da, așa cum doar Tu, Doamne, îmi dai pace să pot cânta mereu spre slava Ta. Mi-ai pus în față un far și o călăuză, cuvântul Tău în față mi-ai deschis, un drum spre cer și un far îmi stă înainte spre țara gloriei ce duce în paradis. Prin suferință mi-ai plătit Tu prețul iertării, intrării înspre porțile din cer. Topindu-mi indiferența și disprețul, zdrobindu-mi poarta inimii de fier. Pe drum, cu mine, tot mereu de mână, din har, prin har, Tu, Doamne, mă conduci, deși cărarea nu mi-e totdeauna lină, când cad zdrobit, Tu iarăși mă ridici. Și când în față întuneric, ca să răzbat, eu simt că nu mai pot, mă țin de brațul Tău puternic, cu Tine nu e neputință, este doar eu pot. Când pietre ascuțite îmi rănesc călcâiul, Tu flori pe cale, Doamne, în aștern, parfumul lor mi-aduce iar alinul și legănarea lor e o simfonie spre infern. Iar farul Tău e o strălucire în față, privirea înspre el mi-o ațintesc. De frumusețea Ta iar ochiul se răsfață și înaintez mereu, fără să obosesc. Când sunt zdrobit în teascul încercării, sunt clipe uneori ce-mi par ca viacuri. Aș vrea clepsidra timpului să o grăbesc. Gândind la Tine, se transformă în clipe de fericire, că în curând o să te întâlnesc. Amin. Amin.